Bun, salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Ultimate Custom Night sau cum zic mulți oameni, UCN. Da, nu am mai jucat deloc jocul acesta pe canalul ăsta, va fi prima oară. Și dacă vreți partea a doua, haideți acolo să facem 4 like-uri sau peste 4 like-uri, 4 sau peste 4. Eu zic că ar fi perfect. Bun, hai să trecem la joc. Astăzi mi-aș fi propus să fac Nightmares Attack, nu, ba da, nu, nu știu, nu știu dacă să fac ăsta. Sau, nu, astăzi, prima oară, haideți să facem Beerus Attack 3, care n-ar trebui să fie foarte greu, chiar deloc. Nici n-am nevoie, ba da, nu are. Și hai să începem, ce facem? Nu uitați să dați un like și un subscribe la acest canal mirobolan numit ATS. Da, 4 like-uri și va ieși partea a doua. O fi, e Golden Freddy aici. Cred că nu e Golden Freddy. Oh, unfortunate. Unfortunate. Cum ar fi? Chiar dacă am Didi pe el, cum ar fi să apară Didi? Tot aici. Pa. Bă, nu știu, mi se pare cam easy. Asta. Nu pot doar să activez nimic. Please. Who touched me, bird? Ok. Nu stem. Stau bine cu aici. În Dark System. Who touched me, bird? Yarg, how may I be of service to ya? Uita. Ma. Mi-am că nu pleacă ăla. Toi, Freddy. Excuse-me pentru că nu prea vorbesc, dar trebuie să fiu concentrat aici. Nu mai că încerc să fac puțin mai greuț așa. Deci ăștia toți vin prin Dark System asta e de căcat, de Kill Kid. Domnul ăsta cu Toben trebuie să facem gălăgie, ăștia în Dark System, ăsta vent, ăsta nu cred că prea vine. Ăsta în vent, ăsta pe cameră, ăsta tot în vent, la asta trebuie să-i dau music box. Vent, mască, vent. Bă, destul de ușor. Epic Crawlers 2.
din punctul meu de vedere. Să ne facem așa. La Dark System veniți cu toți aici. Aventura strigațiilor. No. Puteam să jur că uită cineva. I don't hate you. Puteam să jur că vă cineva. Duceți-vă puțin înapoi. Unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night. Treci! Oh, Even monkeys fall from trees. Even monkeys fall from trees. Bă, aș încerca să-l fac pe cel mai greu. Da, nu, că o să mor din prima. Hai, pay attention. One time. Da, și am uitat de asta că vine. Da, și nu uitați să dați like, subscribe. Bun, mă scuzați că am revenit. Revenisem acum, dar era o problemă. A fost o problemă micuță cu niște căști wireless, deoarece nu au mers și... Da. Haideți să facem ceva care, nu știu, îl creez eu. Nope. Încerc să fie ceva de 8000 de puncte ca să fac ăla. Ca să fac și o office-ul ăsta. Da, dacă vreți și partea a doua, 4 like-uri. O să continuăm așa până să reușesc să fac 50-20. Dar până la 50-20 mai este o grămadă, dar ce trebuie să învăț foarte mult să joc. Hai. Bun. Și cred că o să postai și niște short-uri. Nu știu, dacă doriți, nu uitați să dați like, să ne arătați susținerea. Până acum e destul de afton. 5600 și 800 și 6000. Și 6600. Auzi ăștia. Da. Mă gândesc ce aș mai putea adăuga în afară de astea. În afară de ăștia.
Da. Cred că niște de ăștia în Duck System să fie și acolo 7000, da. Asta. Asta face. Hai să încercăm așa, a fost 6600. Ușă, Court, Pirate Cave, mască, vent, mască, vent, nu știu, la cameră, un flashlight, ușă, nu click, flashlight, dar nu mereu, cu sunet, închisuși, ăsta vent, ăștia, da, mă, e ușor. Hai să încercăm. Cât de prost, da? Am început foarte prost. Pa. N-am auzit absolut nimica. Don't be shy. Hai să vedem. Mulțumesc. N-avem nevoie. Bati criminal juice. Cine au pe ăștia? I'm ready for my close-up. Eu nu sunt ready. Microsoft va fi în 3, 2, 1. Please deposit 5 coins. You are attempting. Thank you for depositing 5 coins. No, Babalora. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. You are attempting for depositing 5 coins. Da, rip. Doamne, este să vină pasărea aia. Să nu mă omoare. Am apăsat să din greșeală. Bă, destul de greu. Asta aici. Asta e tot ce trebuie să faci. Now I will tell you. Pleacă. Bă. Ok, fix nu vreau să mă duc în dreapta să nu mă moare Nai Marion. Da, asta e ultima încercare, iar apoi cred că o să opresc clipul. Destul de plictisitor, știu, dar asta este.
E ceva? Este puțin. Bă, fără mea. Da, am revenit. Nu s-a întâmplat absolut nimic, o să... Da. Papa. Lefty, nu avem nevoie de tine. Este mai greu cu Lefty, doar ce trebuie să țin eu ventilatorul meu rău aprins și... Mai bine, fără el. Asta e tot ce fac. Da, cam acesta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut, ceea ce nu prea cred că v-a plăcut, deoarece a fost foarte plictisitor, deoarece nu prea am vorbit și deoarece nu am făcut nimic. De ce zic numai deoarece trebuie să dați like, deoarece dacă nu dați like și subscribe o să vin la voi, deoarece n-ați dat like și subscribe. Pa, pa!